Seria Regăsirea puterii interioare, Overthinking-ul, mintea care nu se mai oprește. Episodul 1. Prizonierul gândurilor, când mintea devine o cușcă. Există o tăcere care nu e liniște, ci zgomotul minții care nu mai tace. O forfătă interioară în care fiecare gând cere un răspuns, fiecare întrebare naște alta și în loc să trăiești, analizezi cum trăiești. Așa se naște overthinking-ul, dintr-o minte care a învățat că supraviețuirea depinde de control, dar controlul dus la extrem devine închisoare și ușile ei nu se deschid din afară, ci dintr-un singur gest, renunțarea la nevoia de a înțelege totul. Ne analizăm reacțiile, emoțiile, deciziile, tăcerile. Ne întrebăm de ce simțim, ce ar trebui să simțim, dacă simțim prea mult. Ne transformăm în judecători ai propriei conștiințe și astfel, în loc să locuim în inimă, ne mutăm în cap, acolo unde iubirea devine teorie, iar viața un exercițiu de logică. Mintea care nu se mai oprește nu caută răul, caută siguranță, vrea să prevină durerea, să anticipeze, să controleze, dar în efortul de a evita suferința, pierde tocmai ceea ce făcea viața reală, spontaneitatea, bucuria, clipa. Gândurile, în esență, nu sunt dușmani, sunt valuri, dar când te identifici cu ele, uiți că ești oceanul și fiecare val pare furtună. Overthinking-ul nu e semn de inteligență, ci de neîncredere. E mecanismul sufletului care nu mai crede că viața știe ce face. Dar viața știe, întotdeauna a știut. Când mintea devine cușcă, nu încerca să-i rup gratiile, doar privește-le, observă-le cu blândețe, fără să te mai crezi prizonierul lor, pentru că tu nu ești vocea care gândește, ești spațiul care o ascultă. Și în clipa în care realizezi asta, zgomotul începe să topească, nu pentru că ai găsit răspunsul, ci pentru că ai încetat să-l mai cauți. Liniștea nu e absența gândurilor, e pacea care se naște atunci când nu te mai identifici cu ele. E momentul în care spui, pot să nu știu, pot să simt, pot să fiu. Mintea se va agita din nou, e natura ei, dar tu vei ști acum să o lasă treacă, așa cum lași vântul să treacă prin frunze. Îl auzi, îl simți, dar nu îl urmezi. Adevărata libertate începe acolo unde gândul se odihnește în tăcerea ființei.